Bun găsit, dragii mei! Începem a doua parte din materialul despre astrologia lunii mai, pentru că întreruperea curentului în Spania nu m-a lăsat să merg mai departe și reluăm. Rămăsesem în a explica că pe 21 mai Soarele va intra în Gemeni și va forma aspecte fluide, sextile și trigoane cu Saturn, cu Neptun și cu Pluto din Vărsător. Soarele în Gemeni ne va face pe toți să fim mai, nu știu, mai spontani, mai curioși, mai deschiși în a învăța lucruri noi, mai comunicativi, mai, hai să spunem, mai deschiși către a asculta, nu doar a vorbi, că până la urmă putem și să vorbim așa mult prost și fără rost, dar în general gemenii ne vorbesc despre comunicare, atât ce înseamnă a vorbi, cât și a asculta. Da? Așadar, vom fi un pic mai fluizi, dar în același timp și mai disperși, mai nepăsători într-un fel sau altul. Nu ne va mai afecta atât de mult cam ce se petrece în jurul nostru. Saturn în această combinație, să spunem, în aspectele pe care le formează după ce Soarele intră în zodia Gemenilor, ne ajută să ne autodisciplinăm această curiozitate specifică Gemenilor. Să nu fim deschiși doar, de exemplu, doar la bârfă, să stăm așa la colțul străzii, să ascultăm, nu știu, sau să stăm toată ziua numai la știri, sau să pierdem timpul distrându-ne sau distrăgându-ne atenția de la lucruri reale și importante, pentru că Saturn vine cu arătarea realității, după cum spuneam, da. Nici să nu stăm toată ziua scrollând pe telefoane, doar așa ca să pierdem timpul, da? Deci aici Saturn are un cuvânt de spus, întotdeauna, da? Ca orice planetă mai, hai să spunem, mai cu autoritate într-un fel sau altul. Și în același timp ne ajută să ne concentrăm pe ceea ce ne place și să ne apucăm de studiat ceea ce ne place. De ce nu? În aspectul pe care îl formează Soarele din Gemeni, pe care îl va forma Soarele din Gemeni, cu Neptun din Berbec, putem să facem conexiuni mentale mai rapide, să avem mai multă încredere în viață, să ne simțim mai inspirați și să luptăm pentru idealurile noastre. Trigonul cu Pluto din Vărsător ne ajută, trigonul între Pluto din Vărsător și Saturn din Gemeni, ne va ajuta să descoperim ceea ce căutăm, ceea ce ne dorim, ce, ceea ce ne dorim sau să căutăm ce ne dorim, da? Că poate nu știm ce vrem în momentul de față. Ei bine, când se va forma acest trigon cu Pluto, vom putea să aflăm cam ce ne dorim, ce ne motivează în această viață. Așadar, este un bun moment să facem o introspecție noi înșine pentru a găsi răspunsul și a face schimbările necesare în noi și mentalitatea noastră. Ca să ce? Ca să mergem către ceea ce ne atrage, către ceea ce, nu știu, să luptăm într-un fel sau altul, să fim motivați și să facem, să învățăm lucruri noi, da? Gemenii se ocupă cu această parte de învățare. Pe 26 mai, Mercur intră în Gemeni, iar pe 27 mai avem lună nouă în Gemeni. Configurație care ne face să fim mai vorbăreți, mai spontani, mai deschiși din punct de vedere emoțional și mai deschiși către negociere. Aici e un punct foarte important, așadar, dacă până pe 27 mai la luna nouă din Gemeni. Nu reușim să ajungem la un pact cu noi înșine, să putem să negociem cu cei din exteriorul nostru, atunci, în acea perioadă, va fi, să spunem așa, destul de energia destul de fluidă încât să putem să ne deschidem către negociere. Am uitat să spun că pe 25 mai, un aspect important îl face Saturn. Saturn care va trece în zodia Berbecului. Intră pe gradul 0 din Berbec și cere de la noi responsabilitate în ceea ce privește
hai să spunem, acel om nou care vrem să fim, despre care am vorbit în ultimul material din, pe care l-am făcut pentru luna aprilie, și să fim responsabili. Saturn înseamnă responsabilitate, cu acțiunile, berbecul înseamnă acțiune, cu acțiunile pe care le facem, cere maturizare de la noi, asumare, consolidarea eului nostru, da? Și compromis față de noi înșine. Pe 4 mai, Pluton retrogradează timp de 5 luni de zile și ne ajută să revizuim. Retrogradarea înseamnă revizuiesc aria vieții în care se află Pluto, bineînțeles pe harta fiecăruia dintre noi, în care vom avea timp de 5 luni de zile, prin acea revizuire, să înțelegem că trebuie neapărat să facem schimbări în acea arie specifică. Dacă facem un rezumat al tuturor acestor aspecte despre care am vorbit, despre aceste tensiuni care cer consolidare, putem spune hai să spunem așa, într-o frază scurtă, tot ce am lălăit o oră în materialul trecut și ce am spus și acum, acest rezumat ne poate vorbi despre tensiuni care cer consolidare, da? Eliberare, valorare, schimbare și creștere pe termen lung, în ceea ce ne privește pe fiecare dintre noi. Bătălia între viață și moarte despre care vorbeam, sau de supraviețuire, are legătură cu noi înșine, bineînțeles, care fiecare dintre noi trebuie să fim conștienți că trebuie să depunem eforturi pentru a nu ne extinge înainte de termen, că despre asta e vorba, nu? Trebuie să învățăm să supraviețuim într-un fel sau altul. Acum, depinde de ce se întâmplă pe harta fiecăruia dintre noi, putem să putem să facem o interpretare. Voi începe interpretarea, însă nu voi vorbi despre toate aspectele pe care le-am descris aici. Eu v-am descris tot ce se întâmplă luna mai, însă voi vorbi doar despre aspectele care mi se par cele mai importante de reținut pentru noi, da? Interpretarea o vom face pentru fiecare zodie în parte, începând cu ascendentul, bineînțeles. Dacă nu vă cunoașteți ora nașterii, nu vă cunoașteți ascendentul, nu pot să vă ajut prea mult. Puteți să ascultați la zodia care știți că o aveți, însă, na, coincide sau nu coincide, voi sunteți singurii care puteți trage concluzia, pentru că, oricum, fiecare astrolog are maniera lui de a vedea lucrurile și de a exprima ceea ce simte sau ce îi transmite intuiția, să zicem, într-un fel sau altul, în acel moment când face interpretarea. Interpretarea o vom face începând cu luna nouă din Taur, de pe 27 aprilie, chiar dacă nu am făcut material separat, nu contează. O lună nouă este o sămânță care se plantează într-un fel sau altul, a căror rezultate se vor vedea după 6 luni de zile. Așadar, prefer să pornesc cu explicația pentru fiecare zodie în parte, începând cu acel aspect de lună nouă din Taur de pe 27 aprilie. Și vom continua cu interpretarea până se termină luna mai. Da? Așadar, o să întrerup aici și voi face înregistrări separate pentru fiecare zodie în parte. Ne vedem imediat.